Și uitați-vă ce se întâmplă astăzi. Oameni care merg după minuni, după prorocii, după fel și fel de zic ei, mărturii. Doamne, eu vreau să mă încurajez, să-mi cresc credința. Dar creșteți-o, băiete, citind cuvântul lui Dumnezeu. Creșteți-o, doamnă, privind în cuvântul lui Dumnezeu. Dacă tu mergi și te uiți la așa zisele minuni, păi ține minte ce spun, că Domnul Iisus a avertizat că cei care vor rămâne pe pământ sunt aceia care spun: am făcut minuni în numele tău, am scos dragi în numele tău. Dacă după ei mergi, pe lângă ei vei rămâne. Dacă mergi după cei care vând unde lemnul, știți, sunt multe practici de genul acesta. Mergeți și cumpărați-vă un de lemn de la cei ce vând un de lemn. Și au plecat cele 5 fecioare. Și au venit și ele cu un de lemnul cumpărat. Gata, Doamne, am cumpărat un de lemn. Plecați de aici că nu vă cunosc. Dar de unde au cumpărat un de lemn? De la vânzătorii de un de lemn. Dar ei unde erau? Matei 25. Păi nu erau cu Dumnezeu. Că ele au venit de la vânzătorii de un de lemn la Dumnezeu. Și Dumnezeu a zis: plecați de la mine, nu vă cunosc. Mergeți înapoi la un de lemnul vostru și la vânzătorii voștri. Aveți grijă, așadar, de unde vi le luați.